Bine ați revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre limite. Ce înseamnă o limită, la ce folosește și cât de mult ne permitem să punem limite. O limită este până la urmă o protecție. Ea definește clar un cadru privind ceea ce îmi doresc și ceea ce nu-mi doresc, ceea ce pot accepta și ceea ce am nevoie să refuz. Cu siguranță în jurul dumneavoastră, în orice viață, a oricărui om, există situații neplăcute. Și există situații în care ne deranjează ceva și vrem să punem stop. De cele mai multe ori suntem învățați să nu spunem ce ne deranjează, pentru că ne gândim cumva că îl deranjează pe celălalt mai mult decât pe noi. De obicei se tace și se păstrează informația sau starea de frustrare și de mulțumire până la un moment în care lucrurile explodează și generează un adevărat conflict. Acest conflict ulterior se gândește ca fiind o confirmare a faptului că nu trebuia spus ce a deranjat. Ei bine, atât timp cât deranjează înseamnă că lucrurile sunt deja în neregulă. A pune limite înseamnă să mă cunosc pe mine prima dată, ce pot accepta și ce nu pot accepta, ce îmi place și ce mă deranjează. Pentru că a pune o limită înseamnă să-mi respect dorințele, să-mi respect nevoile și totodată să mă asigur că eu față de ceilalți îmi pun limite și mie. Altfel devine o limită egoistă sau o limită abuzivă față de ceilalți. Celorlalți n-are de ce să le pese ce limite avem noi și ca atare este datoria noastră, obligația noastră și îndatorirea noastră să le aducem la cunoștință. Însă le aducem la cunoștință într-un mod care nu deranjează sau, mai mult decât atât, într-un mod în care să-l înțeleagă. Este extrem de important felul în care exprimăm o limită. Eu nu accept un lucru anume sau o atitudine anume sau să fiu tratat într-un anume fel. Ca atare, acest lucru este bine să-l transmit într-un mod clar, succint, destul de ferm, dar nu dureros sau nu ofensator. Pentru că știm deja, libertatea fiecărui individ există și se manifestă până acolo unde încalcă libertatea celorlalți. Aici vorbim despre libertatea de manifestare, libertatea de exprimare și libertatea atitudinii. Nu pot să-i cer unui om să fie altfel decât este. Sunt persoane mai sensibile care au limita de toleranță mult mai mică și atunci sunt deranjate foarte des de foarte multe lucruri mici și au pretenția cumva ca ceilalți să se transforme astfel încât să le respecte aceste limite. O limită este problema fiecăruia dintre noi. Nu este problema celorlalți. După cum spuneam, trebuie, să ne cunoaștem foarte bine și să ne exprimăm foarte bine atunci când aducem la cunoștință o limită, astfel încât să nu deranjeze pe ceilalți. Când spun acest lucru, nu este ca și cum inclusiv limita mea este mai puțin importantă decât limita celorlalți. Limitele sunt toate importante și tocmai de aceea au zis foarte des vorbindu-se despre compatibilitate. Nu toată lumea trebuie să ne placă, nu toată lumea trebuie să ne accepte și nici noi nu suntem obligați să placem sau să acceptăm pe toată lumea. Pentru că de aceea suntem diferiți. Este și un șarm, dar totodată și dificil. Tot ceea ce trebuie să manifestăm este o limită a suportabilității. O limită personală nu include ce nu-mi place să aud, ci ce nu suport să aud, iar acest lucru trebuie să fie foarte clar în manifestare. Limita protejează individul care pune limita de abuzurile exterioare, fie ele în relație, fie ele în comportament, în mediu, că este mediul profesional sau este mediul familial.
Protejează prin sensul în care lucrurile sunt clare, iar celălalt știe foarte bine ce poate să facă și ce nu poate să facă, astfel încât să nu creeze o stare de disconfort și de frustrare care să conducă la un conflict. În acest context, limita protejează de conflict și totodată protejează de un dezechilibru psihoemoțional. Pentru că dacă ne gândim bine, atât timp cât evităm să punem limite și evităm să facem cunoscute lucrurile pe care nu le acceptăm, ceilalți nu au de unde să știe. Dacă răspunsul nostru tot timpul este pozitiv, este acceptabil, accept tot ce mi se oferă, indiferent dacă îmi place sau nu, ceilalți se simt îndreptățiți să ofere sau să ceară mai mult, fără să știe că acest lucru deranjează sau că acest lucru este un efort. Astfel, devine problemă personală să impun aceste limite. Se numește impunerea limitelor pentru că suntem nu doar răspunzători să punem aceste limite, ci să le și menținem. Atât timp cât spun nu-mi place, nu vreau și o spun o singură dată într-un singur context, ea nu este o limită, ci este o stare de moment. Categoric, limitele nu este bine să fie rigide, să fie tot timpul aceeași limită bătută în cuie. Nu, ele sunt flexibile în funcție de context, în funcție de persoane și în funcție de tipul de relație. Cu unele persoane, cu persoanele din familie, suntem mai flexibili, cu persoanele străine suntem poate mai puțin flexibili. Normal așa ar fi. În unele situații este exact invers. Sunt persoane care sunt mult mai tolerante și mai disponibile față de persoane din exterior și sunt persoane care sunt mai puțin tolerante cu persoanele din familie. Aceste dezechilibre, aceste inversiuni, întotdeauna produc frustrări, pentru că persoanele din familie sunt persoane apropiate și atunci așteptările sunt mai mari, deschiderea este mai mare și totodată și vulnerabilitatea este mai mare. Iar atunci când vedem că altcineva din exterior primește lucruri de care are nevoie, poate fi deranjant și poate să încalce o limită a persoanelor din familie. Este foarte bine să existe niște reguli, dar nu reguli strict impuse sau reguli limitative, ci reguli care să protejeze și să ofere confort ansamblului relațional. Ansamblul relațional poate să fie relația dintre părinte și copil, dintre cei doi parteneri, dintre părinți și părinții lor. Este clar că toate relațiile au o diferență în relaționare și limitele sunt diferite. Avem limite sănătoase și limite nesănătoase. Limitele nesănătoase sunt cele confuze și cele rigide. Limitele confuze înseamnă că nu sunt stabile. Uneori vreau, uneori nu vreau, uneori accept, alteori nu accept. Sau această inversiune despre care am vorbit mai devreme vis-a-vis de inversarea raportului natural, sănătos, unde ar trebui să pun limite mai rigide și unde ar trebui să fie mai flexibile. Când intrăm în zona de limite confuze, se provoacă perturbări în relații, pentru că ceilalți chiar nu mai știu ce să înțeleagă. Ce îmi place și ce nu-mi place, ce accept și ce nu accept în mod real. Tocmai de aceea, o limită sănătoasă presupune niște obiective clare, presupune o dezvăluire, o vulnerabilizare în dezvăluire, prin a explica ce pot să accept și ce nu pot să accept, de ce anume sau față de cine. Pentru că știți foarte bine, există posibilitatea să ne permitem niște glume între persoanele mai apropiate, glume pe care, de exemplu, nu le vom permite cu alte persoane cu care nu ne cunoaștem. Este o limită sănătoasă aceasta și nu una confuză, chiar dacă poate aparent ar putea apărea ambivalentă. La fel este și cu limitele rigide. Atât timp cât avem o limită care este absolut inflexibilă, nu pot să nu accept un anume lucru,
este bine să nu fie prea multe. Categoric, aceste limite structurează și identitatea personală. Știți că și în caracterizarea unui om putem să spunem, este un om demn, este un om integru, este un om, nu știu, poate confuz sau poate oscilant. Adică avem tendința de a ne forma o părere și de a caracteriza un om vis-a-vis de limitele pe care le impune. La fel este și cu respectul. Respectul este o limită care se impune, nu se cere și nu se împărtășește, ci se impune. Și asta vine pe ideea de identitate de sine. Știu cine sunt, știu ce merit și știu ce nu accept. Limitele rigide se referă la faptul că limitele sunt prea multe. Avem tendința și de obicei persoanele care sunt mai vulnerabile sau sunt persoanele care n-au încredere în sine sau care poate se tem de apropiere. Sunt cele care pun enorm de multe limite. Totul este o limită. Sunt persoane extrem de sensibile care se deranjează la factori care de altfel ar fi normali sau chiar de dorit în relaționare. Însă, aceasta este o limită reală a lor, care cumva trebuie respectată. De asemenea, respectarea unei limite a cuiva presupune o doză de adaptare. Nu presupune o acceptare necondiționată din partea celui care respectă limita. Punându-ne în ambele perspective, din perspectiva celui care pune limita și din perspectiva celui care primește această limită, este și aici o modalitate totodată de a demonstra dacă am limite sănătoase sau nu. Pentru că dacă altcineva îmi spune limita mea este aceasta, nu permit un anume lucru, este din partea mea o dovadă de sănătate să demonstrez că pot accepta această limită sau pot accepta acest refuz. Însă, dacă această limită este abuzivă pentru mine, la rândul meu pot să pun o limită. Până unde accept această limită și cum facem să ajungem la un compromis? Toată lumea are limite. Dacă nu le manifestăm și nu le exprimăm, ne punem în pericol și totodată ne obligăm la suferință. Ne obligăm la a fi cumva dispuși să înghițim limitele sau dorințele celorlalți peste limita noastră de a suporta acest lucru. A nu pune o limită presupune disconfort, tensiune și duce inevitabil la conflicte. Dacă nu spunem cuiva că ne deranjează numai ca să nu supărăm persoana respectivă, ceea ce se va întâmpla este că vom avea grijă ca la un moment dat să provocăm o ceartă în care cu siguranță va fi deranjată persoana respectivă. De asemenea, din moment ce deja mă deranjează, este mai mult decât evident că relația se poate rupe sau se va rupe cu certitudine dacă nu pun limitele. Dacă pun limitele, am o șansă să o repar sau, cel puțin, am o șansă să restructurez relația și să ofer posibilitatea să creăm o relație satisfăcătoare pentru ambele persoane. Iată că limitele nu au un sens limitativ, constrângător, ci dimpotrivă, atâta timp cât avem niște limite care știm că ne sunt respectate de către ceilalți, ne vom simți în siguranță. De asemenea, dacă ceilalți ne acceptă sau nu ne acceptă limitele, ține tot de noi. Ține de felul în care le spunem și din felul în care le aplicăm sau le impunem. Pentru că unele limite este important să fie impuse atunci când există un abuz. Impunem o limită pentru a nu se repeta abuzul. Dacă totuși abuzul se repetă, ei bine, atunci este mai sănătos să renunțăm la acea relație. De asemenea, mai impunem anumite limite atunci când există o zonă confuză în care nu se cunoaște tipul de comportament sau tipul de relație care ar putea duce la o relaționare sănătoasă. Și tot astfel avem nevoie de limite și ne eliberează. Cine suntem noi se manifestă în ceea ce facem.
limitele noastre vorbesc despre noi și totuși ne oferă șanse noi, inclusiv să ne cunoaștem și să știm dacă exagerăm cu o limită sau chiar ar fi nevoie de o limită în plus. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.